Aoleu, iar vin spre mine. Nu, ba nu, ok, e ok. Aoleu, nu, n-am zis nimic, n-am zis, nu v-am făcut hoți, nu v-am făcut animaluțe. Nu. Mai m-am otrăvit. Animaluțele sunt chiar... M-am otrăvit. Sunt chiar drăguțe. Măi, auzi, poți să mă și arunci în piscina asta? Ca... Nu! Ia oprește muzica aia odată! Ce-i atâta distracție? Oprește muzica! Oprește muzica! Capitane, eu zic să nu pierdem timpul. Oprește muzica! Băi, Dănuță! hai, fii atent, facem așa. Unde ești? Facem așa. Deci, Ne ajuți? facem așa, nu, facem așa. Stai, lasă-mă. Nu, zi cum facem. Păi îți spun eu, dar lăsați-mă mă, să vă spun. Ia-o, capitane, ia-o. Ușor. Capitane, fii atent. Lasă-mă că sunt blondă, deja sunt blondă. Lasă-mă. Adică ce vrea să însemne asta? Adică intri în partidul blondelor cu mine, da? Nu! Ea e cu noi! Stai. Fiți atenți, hai, uite, fii atent. Negociem. Noi nu negociem. Nu negociați? Bine. Atunci... Noi nu. Bine, Particip sau nu? Nu avem negocieri. Particip? Gata. Ok, dați-i drumul, capitane. Dăm drum. Asta era comara. Ce-i asta, mă? Auzi? Acum numai Cătălin Botezatul vă poate salva. Cine? Ce e asta, mă? E unul, atunci, a? Burlacu, nu știți că nu se mai însoară odată? Toate fetele sunt îndrăgostite de el și el nimic. Ia mă, hai să vedem ceva. Să vedem ceva până văd și eu pe botezat. Deci fiți atente. Să-l vedem pe botezat. Stai, să-l vedem pe Botezat, ați vrea voi. Că E burlat. scump la vedere. Că E zici că e scump. burlat. Avem Rău comori e și scump. bani, stai liniștit. Scump rău. Deci dacă nu vedem pe botezatul, te aruncă pe tine piscina Păi nici otrăvită. măcar n-aveți comoara. Deci până una alta sunteți niște săraci. Deci, hai să aștept. Stai! Mă, că eu omor! Capitane, eu omor! Cătăline, salvează-mă, Cătăline! Ia, salvează-mă, Cătăline! Ia, salvează-mă! Cine ești tu, mă, Cătăline? Caută-mă comora până vine Cătălina. Ia, mă, Cătăline! Ce s-a întâmplat, Dana? Nu mai veneai odată. Fetele astea vor să se murite cu tine. Însoară-te odată să scăpăm cu viața de aici. Ce-ați luat acolo pe vas? Noi n-am luat nimic, vrem să luăm comora! Dă-ne comora! Stai mă puțin. Ce, mă? Ce, băi, tu te dai la femeile noastre? Auzi ce căutați aici? Comora! Vrem comoara. Unde e sticla? Aveți câteva minute timp în care să găsim comoara. Deci ai aruncat sticla? În piscina asta o trăvită, să te văd cum ați scos de acolo! O sticlă cu nisip. Ce? Degaje. Da, promis că le dai comora? Degaje, n-ați auzit? Comora! Dreapta. Băi, e Hai, aia, Dana, să vedem hai, ce hai, poate hai. ăsta, mă! Mamă, ce m-a enervat! Caută! Nu te da bătut. M-a Nu-i crede enervat, pe mă! cuvânt. Ce să cred? Deci m-a enervat rău! Caută la masă, caută oriunde, poate fi oriunde Ospătar! aici. Capitane, să o căutăm. Unde, mă? Unde ai ascuns, mă, comora? Ia, nimic Ia vezi, aici? mă, ia. Hai să ne uităm la ăștia la mese. Inelul ăsta face parte din comoră? Sigur? Nu. Hai, mă, comora. Hai că mai caut, mă. Mă opresc aici, mă. Ia-i E pe pe aici fiecare undeva? la rând. La tine e comora? Ai adevărat. Ce comora? Ia. Am găsit! Comora. În farfuria asta e comora. Nu. Cine? Nu-i, mă, comora. Comora. Bă, dar uite, dar tine e comora și plecăm. Bă, comora? Pipirat. Comora? Comora e aici? E comoara. Aici? Și atâta e... Mai mișcă. comora? Nu scapă nimeni, nu? Nu mai dă mic. Ce e? Da? Da, două comore. Ricari, dar nu pleacă mai departe. Hai, eu nu mai fac. Lasă comoara. Da? Să vedem dacă comoara e aici.